Ce mă? Da? E ceva? Nu știu, da? Mă, bagă. Hai, dedică-mi ceva. Hai, dragule. Hai, ca prostul. Uite-te aici și de ăla că mai în jos, vezi, bă! Ce, mă? De ăla că mai în jos. Cum stați? Freddie Mercury? Zici că e la... Hai, mă. Hai, cântăm ceva de dragoste. Nu știu, ascultă. Dar asta e așa. Haide că inima mea să-ți bate aici, nu mai rezistă mult. Da, dă și web-ul când cânti. Dar de ce? Să te văd. Că te simt mai real. Hai, grasule, că ador. Bă. Ce dement. De ce ai făcut asta? Da. Bă, eu încă n-am ieșit de pe loc, ești prost. A, mă, cântă-mi, bagă, hai. Da, așa, mă, stai să înceapă asta. Perversul, perversule. Dar nu știu să bat. Motanel. Auzi, se spune că dragostea... Na. Dar nu înțeleg ce zici. Uite, un Nicolae Găță, cerșetor de iubire. Se băga în fața de porc la web. Ei, faci Te băgi în partea alea, că ești prea... Ai obrajii zici că e șoric. de iubire. Uita de cețelul. Aoleu! Hai, din suflet acum cântă-mi, hai. Ce asta influența în 7 zile? Hai, nouă. Ai căști de cocalar, bă. Vopsiti, parcă-s de aur. Nu-ți plac un Bă, căști? dă-ți mă capul ăla de porc pe spate. Stilele de aur? Se vede prea mare căpățâna aia. Ce faci cu ăla? Te-l bagi undeva? Așa. Ce experiență, bă, tine. Mari. Hai, bagă ceva, grasule. Bagă-mi ceva. Cu mușchi, uite aici. Nu, mă, cântă, nu te mai rușina acum. Uite aici. O, te-ai încăcat. Mă mai uit la web-ul tău sau nu? Mă cânti? Da, mă, dar nu stai, mă, să găsesc versurile, mă. Cântă, nu știu. Ceva de dragoste. Ceva sensibil. Ia să... Auzi de tine că ești cam nebunatic. Trec în până. Ia stai, mă, să vedem. Ce mani de știu eu. Da, dragi. 7 zile din 7. Eu până la spate ce dau rață. Nu, mă, Că 7 e flori. cântă pe aia cu indianca, na. Da? Cântă pe aia cu indianca. Ca să găsesc versurile. La Florin Salam, nu? Da, bagă-ți-o acolo și ascultă și cântă odată cu melodia. Da, chiar așa. Țin la el. Dar dacă văd că mai filma rață, este rău. Că știu că asta vrei să faci balagire și tu mai faci balagire. Nu fac, mă, prostule. Stai să dau mai aici, stai aici. Mi-e sărăcul, stai, zici că ești
Împăiat. Ce cu fața aia, bă? Și începe. Revine flori. Ia mai fă fața aia, mai fă ochii aia, cum e făcut? Revine Florința la gânile la părvană, da. Gândătorul of. E la mormântare. Ia uzi. Ce faci, bă? Păi cât? Dansez pe negativ acum, stai așa. Așa. Te vezi la web, zici că ești Michael Jackson. Cum făcea. Bă, uitați-vă că... Păi să o facă tu aici cât am râs. Nimeni nu știe răsfățată rău. Cine nu știe răs... Da. Băi, ești pe... Nu știu cum să spun. Ești pe stai. Placul meu, cați ca bunda. Cine spune-mi de unde vii? Păi cine ești? Spune cine ești, păi unde vii? Păi unde să vă ia mine? Hai, dracu. Spune cine ești, Dumnezeu de la viața mea. Noi nu te intru de aici. Să nu fugi cu dragostea mea. Ești o minune de femei. Și când dansezi provoci plăcere, nu uit în ochii tăi, nu mă văd alții ca ei. Hai, cartofare! În lume de Cheamă pe femei, Ioana cu asta, cânti și el. te zi faci plăcere. Nu uit în ochii tăi, nu Cheamă mă pe Ioana cu asta. alții ca ei. Mor după tine. Ra-ta-ta-ta-ta și tu după mine. Da și tu după mine. Să-ți faci viață ca în filme. Mor după tine. Da și tu după Bă, ăia sonul că-s ca la mormântare aici. tine ce-ți convine. Au. Ce ai, mă? Cred că m-am lăsat dești. Prostești. Gata? Cu melodia? Nu. Ia. Că atunci că nimeni nu știe, ești femeie. Poți face asta? Faci mă acolo. Nu ți-e mai bine ca mine câtă femeia tine sunt puține. Că e bine, nu e bine, nu sunt pe tine. Că în viața mea n-am văzut așa ceva, multe femei sunt noastre, dar... Dar nu poți să cât aici! Nu cine ești? Când ai intrat în viața mea, spune că a adus pe tine, spune să înturburi liniștea. Că nu e zi sau noapte să nu te gândesc la tine, spune ce ai făcut cu mine, indianca mea din filme. Cum ești tu, eu nu am mai văzut. Turumpa. Manechin cu cel mai frumos. Elena mea cu chip de indiancă. Tare gâtul. Mai. Gata? Și o pupă de final. Pentru toți fanii. Ai lăsat, ia uite, mai lăsat smecleu pe web. Bă, că mângâierea mea, validarea mea. Ai lăsat smecleu pe web, mă. Tălățăi mei, indianca mea, răbăica mea, mi-ai rupt inima, Am mai ia și tu o pauză din cazul meu de aici. Gata, nu te-ai plictisit? Să nu mai fost și Morgana, nici Madonna, nici Shakira.